acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Rugăciune către Sfântă Treime. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iată fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințe noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slava și acum Tatăl nostru, care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toată zile, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne precipându-ne de niciun răspuns. Această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân noi, păcătoși și robii Tăi. Miluiește-ne pe noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine ne dăjduim. Nu te mânia pe noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău. Toți lucruri mâinilor Tale și numele Tău chemăm și acum și pururea și veci vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu. Fecioară, că să nu pierim cei ce ne dăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine cu nevoie, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Doamne, miluiește astăzi rugăciunile ce le fac fiecare zi. Every day I pray for all my carers, all. Joy is here with me, yeah, all my carers. Thank you, Lord, thank you.